Bine v-am găsit din nou, dragi gospodini și gospodine! Nu știu dacă ați auzit de clătitele sufleu japoneze. Sunt niște clătite foarte pufoase și moi, atât de pufoase că zici că mănânci nori. Dar, la fel ca un sufleu, ele trebuie servite și savurate repede, pentru că, pe măsură ce se răcesc, își pierd din volum. Marea provocare a fost să găsesc o formulă suficient de stabilă a acestor clătite, pentru că în toate rețetele pe care le-am încercat se desumflau complet chiar înainte să le scot în farfurie. Era ridicol cât de plate puteau să ajungă. După multe încercări am ajuns la rețeta de astăzi, care își menține forma câteva minute și rămân decent de pufoase chiar și după ce se răcesc. Ingrediente: 3 ouă reci, un albuș rece, 2 lingurițe de oțet de 9 grade, 50 de grame de zahăr, un plic de zahăr vanilat, 60 de grame amidon de porumb și puțin lapte. Luăm 2 boluri încăpătoare și separăm cele 3 ouă. Trebuie să avem grijă ca ele să fie reci și să nu scăpăm gălbenuși în albuș. Acum, peste gălbenușuri, punem un praf de sare, dacă dorim, și o lingură de lapte. Amestecăm cu untel. Adăugăm treptat amidonul de porumb și amestecăm până obținem o pastă omogenă. În această rețetă nu putem înlocui amidonul cu făină. Dacă pasta devine prea vârtoasă, mai punem câteva picături de lapte. Este foarte important să nu adăugăm mai multă umiditate decât trebuie, pentru că altfel aluatul va ieși prea moale. Cam așa trebuie să arate. În castronul cu albușuri mai adăugăm încă un albuș. Punem 2 lingurițe oțet de 9 grade, care ne va ajuta să obținem o bezea mai stabilă. Spumăm albușurile până când își măresc volumul considerabil, apoi adăugăm zahărul împreună cu zahărul vanilat. Eu le-am amestecat în prealabil. Primul secret al acestor clătite este să nu ne oprim imediat ce am încorporat zahărul. Trebuie să o mixăm încă 2-3 minute până când simțim că mixerul lucrează mai greu. Bezeaua trebuie să fie foarte consistentă. Orice formă îi dați, trebuie să rămână înțepenită. Luăm o porție mică din albușurile bătute și le punem peste gălbenușuri. Amestecăm energic pentru a face compoziția de gălbenușuri puțin mai moale. Apoi adăugăm încă o treime din bezea. O încorporăm cu mișcări prin învăluire sau de sus în jos, ca la pandișpan. Nu ne grăbim ca să nu scoatem prea mult aer din albușuri. Adăugăm o altă treime de spumă, amestecăm tot la fel cu grijă și procedăm tot așa până o terminăm. De aici vor ieși cam 6-8 bucăți în funcție de cât de mari le faceți. Acum urmează coptul, care este partea cea mai dificilă, pentru că fiecare aragaz este diferit. Avem nevoie de o tigaie care neapărat trebuie să fie antiaderentă și mai adâncă. Pregătim un capac potrivit pentru ea și o plasăm pe foc mic. Focul mic este cheia acestui preparat. După ce s-a încălzit vreo 2 minute, cu o lingură mare de înghețată, luăm o porție bună de aluat și o punem în tigaie. Nu formăm mai mult de 3 clătite, pentru că ele își vor mări puțin volumul. Punem capacul deasupra și le lăsăm aproximativ 3 minute. După 3 minute scoatem capacul și mai punem o porție mică de aluat deasupra. În acest fel construim clătite mai înalte. Dacă punem de la început mai mult aluat, ele mai degrabă se aplatizează. Dar asta nu e un pas obligatoriu, puteți să le lăsați și așa. Dacă ochiul vostru de aragaz nu are o flacără suficient de mică, după 3 minute totuși trebuie să puneți în tigaie o linguriță de apă. Asta va mai coborî puțin temperatura. Punem capacul lăsând o mică crăpătură ca să iasă aburii și mai lăsăm tot aproximativ 3 minute. Întoarcem clătitele. Dacă cumva observați că nu sunt colorate pe prima față sau că vi se lipesc de spatulă atunci când vreți să le întoarceți, înseamnă că mai trebuie ținute.
Mai punem puțină apă ca să răcorim tigaia. Punem capacul cu o mică crăpătură astfel încât să iasă aburii și mai lăsăm 3 minute. Dacă flacăra voastră e prea mare, la fiecare 3 minute de stat în tigaie trebuie să repetați trucul cu apa. Clătitele trebuie să stea la copt între 12 și 15 minute. Eu le-am copt acum 15 minute. Știți că sunt făcute după margini. Când le atingeți, nu se mai lipește aluat de mână. Și o scobitoare introdusă în centru iese curată, la fel ca la pandișpan. Le servim imediat cu fructe proaspete, frișcă și sirop de căpșuni. Acesta este siropul care l-am obținut anul trecut de la Dulceața de Căpșuni. Dacă sunteți interesați, vă las un link la sfârșit. Clătitele își pierd din volum încet, încet. Este normal, acesta este specificul lor, dar nu vă faceți griji, nu se vor aplatiza complet. Așa arată în interior. Sunt foarte, foarte moi și pufoase ca niște norișori. Dragilor, asta este rețeta pentru azi. Nu sunt niște clătite ușor de făcut, dar sunt foarte bune la gust, cel puțin după părerea mea, în special cu frișcă și sirop. Țineți minte, cheia acestui preparat este focul extrem de mic și coacerea îndelungată. Dacă vreți să preparați mai multe odată, puteți să încercați să lucrați la 2 tigăi. Vă pup, dragilor! Numai bine!